Uite, mă, niște pini frumoși cu o zonă de picnic la fel de frumoasă, cu o pistă la fel de frumoasă. Și oamenii deja de dimineață, fiind duminică, au ieșit să ne simtem bine. Uite, prietenii, cu cățelul, cu purcelul. Da. Ia uitați, de la magazine până la plajă, până la paseu, totul chechere. Ia să mergem puțin. Mergem puțin în port, că noi avem mobilitate cu roata asta, vrei? Noi vedem în jumătate de oră ce le trebuie la alții 2 zile. Uite. Bănci cu privire la mare și la bărci. Aici la fel. Ia să vedem. Aici e zona de embarcațiuni. Mici și medii, văd aici, mici și medii. Mamă, dar sunt multe. Mamă, dar sunt multe. Aici un shipyard, ceva, unde se repară, se vopsesc ele, se curăță. Aici un camper lung. Uite. Și bineînțeles, la capăt sunt niște restaurante. Cantina del Mod. Și aici e interzis în port de Pollența. De aici se închiriază. De aici se închiriază bărci, se închiriază. Se pleacă în excursii. Și aici este apa noastră. Trebuie să o dau jos de pe roată, că e prea înalt aici. Ne continuăm incursiunea prin Pollența. Aici este o stație ceva, nici nu știu ce așteaptă oamenii ăștia. Bă, dar este curată, bă, dar este aranjată. Asta ne place la Spania. Curățenie, lucrurile au o logică. They make sense. Uite, aici bănuiesc că este iar o zonă de paseare. Clar, o zonă de paseare. Am intrat așa pe șestache. Portarul nu striga după mine. Păcat că îmi bate soarele vine din față și alterează imaginea, dar o să filmez când mă întorc. Uite aici, mă duc exact pe lângă apă. Pe ponton, aici zona iahturilor. Mamă, ce e aici, frate? Uite-le-ați cum stau toate aliniate. Uite-le-ați, bre. Sunt și embarcațiuni care stau aici pentru revizie, pentru revopsire și așa mai departe, curățare, mentenanță. Dar sunt și altele care deja fie au efectuat mentenanța, fie sunt en vacaciones.
Bă, dar lungă e asta, mă. Fii atent. Și numai embarcațiuni, embarcațiuni, embarcațiuni. Iacturi, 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 bre! Ia uite, mă. Riva. Brutus și cu Riva. They look good. Long shot. Alboroto Oasis. Mai zi ceva, frate. Și uite, aici am ajuns. Hai la o tură, uite-le. De acolo am venit, din zona aia. Uite-i pe micuți. Scot la apă un caiac de ăla lung. Așa învață micuții. Bărcuță, nici nu știu ce e, uite. Suntem în Polența pe promenadă. Restaurantele, paseo. Aici sunt plaje. Mă strecor cu greu pe aici pentru că micuții stau aliniați aici toți la terasă ca sarmalele nu ală. Uite aici pontoane cu mese, restaurante, chestii, tot ce vrei. Micuții sunt gata de atac, dar n-au încă suficient curaj să sară.